Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul meu. Eu sunt Silvia, iar astăzi am revenit cu unboxing-ul campaniei 6 de la Avon. Acesta este catalogul din care am pus comanda. Am plasat-o în prima zi a campaniei, dar pe seară și pe site îmi scria că va veni comanda ca vineri. Vineri am primit mesaj pe telefon că mi se va livra coletul, dar nu mi s-a livrat vineri, ceea ce mi se pare tare ciudat, dar mi-a ajuns astăzi, fiind luni când filmez, ceea ce nu poate decât să mă bucure, pentru că inițial, văzând că nu mi-a venit când scria pe site, am crezut că s-a fi rătăcit pe vreundeva și o să mai dureze o săptămână până o să-mi ajungă coletul, dar mai bine că a venit astăzi. Cutia este desfăcută pentru că deja mă gândesc că v-ați obișnuit. Am încercat să filmez, bineînțeles, și nu mi-a ieșit, așa că reiau filmarea. Cred că v-ați obișnuit deja să vedeți unboxing-urile de la Avon cu coletele deja desfăcute, dar asta este. Am aici ofertele bonus pentru a doua comandă din campania 6. Am revista My Avon Magazine cu pachetul de lansare pe spate, dacă vă interesează, bineînțeles, pe care abia aștept să o răsfoiesc. Și un catalog din campania 7 pe care l-am primit de la ei, pe care de asemenea abia aștept să-l răsfoiesc. Eu nu mi-am comandat cataloge din campania 7 pentru că pe lunile iulie și august nu voi plasa comandă la ei. Vând, după cum bine știți, urmează să plec în luna iunie, pardon, și am zis că nu are sens să comand cataloge dacă nu mai dau comenzi. O să încep să dau comandă când o să mă întorc, cel mai probabil pe septembrie. Mi-am comandat un set de pungi din astea mici, care văd că și-au schimbat designul din nou, cam așa arată, sunt tare drăguțe. Pe comandă am avut un set din ăsta de două lame pentru față, a fost la 11 lei parcă. Eu mi-am comandat două creioane, unul de sprâncene din gama True Color, cred că v-am obișnuit deja cu ele, știți că îmi place foarte mult, am rămas fără și dacă tot urmează să plec, am spus să-mi comand unul ca să-l iau cu mine. Nuanța Light Brown, mă gândesc că deja știți cum arată. Și tot eu mi l-am comandat și pe acesta, în nuanța Clear. Acesta este pentru buze, din gama Glimmer Stick. L-am comandat pentru că în primul rând era pentru ultima dată în catalog și în al doilea rând m-am gândit că o să mi se potrivească pentru mai multe rujuri, fiind în nuanța Clear și să nu trebuiască să-mi cumpăr creion de buze pentru fiecare ruj pe care l-am. Așadar m-am gândit că o să meargă perfect și de aia l-am luat și cam așa arată și vârful. O să vă țin la curent dacă vă interesează, bineînțeles. Și abia aștept să-l testez și eu. Eu am comandat pentru a face cadou acest gel de duș la 250 de mililitri, Ocean Surge, a fost pe ultimele paginile catalogului la 5 lei. Pe comandă am și noutatea asta, și anume acest spray de picioare din gama Footworks cu extract de mentă și aloe. Văd că i-au schimbat ambalajul. Tot pe comandă, însă din ofertele pentru reprezentant, să spun așa, am acest ulei de păr cu argan și cocos, cu argan și camelie, pardon, la 100 de mililitri pe care îl folosesc și eu. Tot pe comandă am și serul ăsta de păr de la Advanced Techniques, Ultra Sleek. O colegă de clasă foarte bună îl tot comandă pentru că spune că îi place foarte, foarte mult. Ea îl folosește pentru antifriz, să spun așa, și spune că îi potolește părul foarte, foarte bine. Ceea ce nu poate decât să mă încânte, 30 de mililitri, a fost la ofertă la 12 lei. Eu am comandat tot așa pentru a face cadou acest parfum apă de toaletă, mask intens, a fost la 22 sau 23 de lei, la 75 de mililitri. Și sper să-i placă persoanei căruia o să-i dăruiesc. Eu am comandat pentru că tot așa era la ofertă, la o super ofertă aș putea să spun, crema asta cu lavandă la 400 de mililitri, tot așa a fost la ofertă la 9 lei. Eu zic că pentru prețul ăsta merită comandată din plin. Nu sunt eu fan lavandă, dar eram tare curioasă să o testez și m-am gândit că poate o să fie așa mai relaxantă fiind cu lavandă, dar abia aștept să o testez și o să vă țin la curent, bineînțeles. Tot pe comandă am avut și parfumul ăsta Far Away în cantitatea mare la 100 de mililitri, care a fost la ofertă la 55 de lei, în condițiile în care și varianta mică era la 55 de lei și nu văd de ce nu se cumpăra un parfum cu aceiași bani la cantitate dublă. Așa că o colegă de clasă și l-a comandat. Este desfăcut pentru că am mai încercat să filmez, după cum v-am spus, și mi-a dat acordul să îl desfac și vreau să vedeți faptul că la varianta de 100 de mililitri sticluța este încă în ambalajul vechi, care arată așa. Eu am varianta de 50 de mililitri și o să fac o comparație, să spun așa. Aceasta este diferența dintre ambalajul nou și ambalajul vechi. Și de mirosit mă gândesc că miros la fel. Tot pe comandă am și crema asta de față de la Nutra Effects pentru zi, pentru ten sensibil, a fost la 22 de lei.
Eu am comandat două spray-uri din astea de picioare cu lavandă, unul pentru mine, unul pentru prietenul meu. Mi-a spus că vrea și el unul și am spus să comand două. Îmi plac foarte mult, v-am mai vorbit despre ele. Și în colet mai am două produse pe care le-am primit cu doar 5 lei dacă aveam o comandă mai mare de 200 de lei sau de minim 200 de lei, pentru că aceasta este a treia și ultima comandă plasată pe contul de Lider. Bineînțeles că am deplinit al treilea pas din programul de bun venit, așadar am primit aceste două produse cu doar 5 lei, după cum spuneam, și am o apă micelară din gama New la 200 de mililitri pe care abia aștept să o testez și un ser tot din gama New cu tetrapeptide la 30 de mililitri pe care o să-l desfac pentru că sunt tare curioasă să văd cum arată. Nu știu exact dacă o să-l folosesc, dar eu vreau să-l deschid. Dacă și reușesc. Mă scuzați pentru zgomot. Și cam așa arată și serul. Este foarte, foarte ușor, dar arată foarte bine. Da, interesant. Aceasta a fost comanda mea din campania 6. Sper tare mult că v-a plăcut. În descriere găsiți Instagramul meu ca de obicei, unde vă aștept cu mare, mare drag și noi ne revedem la următorul unboxing. Până atunci, eu v-am pupat. Pa, pa!